Lădița de aur. Baz popular rus. De mult de tot, pe vremea poveștilor, un flăcău a dat odată peste un vultur rănit de moarte. Văzându-l, voinicul l-a luat acasă cu hotărârea să-l vindece. Cu fel și fel de ierburi, în scurtă vreme, rănile vulturului se tămăduiră, dar cu cât mergea spre însănătoșire, pasărea devenea tot mai flămândă și dacă la început mânca de mirce, acum nu se mai sătura cu nimic. În ziua în care flăcăul nu mai a avut ce să-i dea să mănânce, pasărea prinse grai omenesc și vorbi, spre uimirea voinicului. Îți mulțumesc, om bun. Știi tu pe cine ai scăpat de la moarte? Cum pe cine? Pe un vultur. Se cuvine să afli că eu nu-s vultur de rând. Sunt împăratul păsărilor. Hai cu mine, omule, să te răsplătesc. N-am nevoie de nicio răsplată, da. Averea pe care o aveai ți-ai irosit-o ca să-mi dai mie puterea pierdută. Ți-a rămas bătătura săracă, asemeni culmilor sterpe. De aceea trebuie să mergi cu mine. Da, e drept că pe aici nu mai am niciun rost. Urcă-te pe spinarea mea și ține-te bine. Vom porni cu iuțeala gândului. Ce spui, flăcăule? Nu zburăm prea aproape de soare? Fii fără grijă, împărat al vulturilor. Chiar dacă soarele dogorește, bătaia aripilor tale mă răcorește. Hei, dar acum, flăcăule, nu zburăm prea aproape de lună. Nu te încheață razele ei reci. Zboară mai departe, împărat al vulturilor. Chiar dacă vrea să mă cuprindă frigul, căldura trupului tău mă apără. Cum se vede pământul, voinice? Ca o pâine mare și frumoasă. Și acum? Ca un măr. Ca o boabă de strugure. Ca un bob de miere. Au zburat mult cei doi prieteni, atât de mult încât au pierdut firul vremii. Iar într-o zi... Ce se vede, voinice? Înaintea noastră se întinde o împărăție ciudată. Copacii sunt de aramă, drumurile de aramă, apele de aramă, viețuitoarele de aramă, iar acolo înainte un palat cu totul și cu totul din aramă. E împărăția surorii mele celei mari. Vom poposi la ea. Te va ospăta cu fel de bunătăți și te va duce apoi în visterie. Tu să nu-i ceri bogății, ci doar lădița de aramă. Rostind vorbele acestea, vulturul a coborât pe pământ în fața palatului. Dar sora cea mai mare a vulturului n-a vrut să-i dea flăcăului lădița de aramă. Atunci vulturul s-a supărat și a izbit o singură dată cu ciocul în lădița de aramă și întreaga împărăție s-a făcut scrum. Iar sora lui cea mare a rămas la fel de săracă cum rămăsese flăcăul după ce îl-îndrăvenise pe vultur. Luându-și din nou zborul, cei doi prieteni au pornit iar la drum. Au mers ei multe vreme. Ce se vede, voinice? Altă minune, o împărăție de argint. Ea surorii mele celei mijlocii. Apele sunt de argint, câmpul și florile la fel. Da, până și vietățile din codru sclipesc argintul. Aici stă sora mea cea mijlocie, să-i cer lădița de argint.
Dar nici sora mijlocie n-a voit să-i dea flăcăului lădița de argint. Și vulturul, izbind cu ciocul în lădiță, a prefăcut împărăția în scrum, iar sora cea mijlocie a rămas și ea săracă, asemeni celei mari. Și din nou vulturul s-a înălțat în văzduh cu flăcăul și a pornit în zbor. Acum vom merge la sora cea mică. Care are o împărăție de aur, nu? De unde știi? Se zărește în depărtare. Da, acolo totul e de aur. E cea mai frumoasă împărăție din lume. Și ei, la fel ca și celorlalte, să-i cer lădița. Da. Lădița de aur. Tu l-ai scăpat de la moarte pe fratele meu. Nu e pe lume răsplată pe care să o ceri și eu să nu ți-o dau. Crăiasă mândră, eu altă răsplată nu vreau decât lădița aceasta de aur. Ți-o dau, dar să știi că nu e un dar de rând. Când vei ajunge acasă vei vedea. Să nu deschizi decât în țara ta și numai atunci când vei fi singur. Și mai ales să nu o înstrăinezi, că voi afla și mă voi mâhni tare de tot. Mare și nețărmurită bucurie mi-ai făcut, surioară, dăruindu-i lădița de aur. Să fie sărbătoare! Să cânte lăutele! Să curgă vinul din belșug! Să se pregătească cele mai alese bucate! Să petrecem și să cinstim acest scump oaspe care de azi înainte îmi va fi ca un frate. Multe zile și nopți au petrecut în împărăția de aur a Mezinei. Ba se părea că va fi și o nuntă, că vedeți voi, flăcăul nostru și Mezina se îndrăgiseră unul pe altul. Trebuie să mă mai duc odată pe meleagurile mele. Nu știu, m-a apucat dorul. Hai, rămâne sănătoși. Cu bine, voinice. Și ține minte, nu deschide lădița decât în țara ta. Să vii voios înapoi. Drum bun, drum bun! Și flăcăul a pornit spre casă. A trecut prin nenumărate împărății și de multe ori s-a uitat la lădița de aur. Parcă cineva îl tot îndemna să o deschidă. Când încerca însă, auzea parcă glasul fetei și atunci pornea mai departe spre meleagurile copilăriei. Ispita însă îl birui. Într-o zi, pe când ajunsese în poiana cerbilor de argint, chiar la hotarul împărăției de unde plecase cu vulturul, deschise lădița de aur. Măria-ta! Măria-ta! Ce s-a întâmplat, sfetnice? Să nu te miri de ce ți-o spune și să nu mă pedepsești. Dar în poiana de la marginea împărăției tale s-a înălțat un palat de aur, mândru și lucitor cum nu mai găsești altul. Ce tot vorbești acolo? Cum poate oare fi pe lume un palat mai minunat ca al meu? Palatul tău e o sucărie pe lângă palatul flăcăului din poiana cerbilor de argint. Ce flăcău? Nu am auzit de un asemenea împărat. Nici nu e împărat măcar, dar l-a răsplătit mai marele păsărilor, dându-i lădița de aur. Ce-mi pasă mie de lădița lui? Eu am sipete de aur și nu unul, e visteria plină. Toată visteria ta nu prețuiește nici cât jumătate din lădița flăcăului. E o lădiță vrăjită, Maria ta. Când o deschizi, se aude cea mai fermecătoare cântare și ca din pământ răsar un palat cu totul și cu totul de aur. Ei, ce spui? Un palat de aur? Cu slugi nenumărate, cu trăsuri și cai de aur. Am văzut cu ochii mei și am auzit cu urechile mele cântarea. Cum m-ai îndrăznit să-ți clădești palatul acesta pe pământurile mele? Să-mi fie cu iertare, măria ta. N-am știut. Iată plec, îmi iau lădița, o închid și plec. Hei, unde pleci?
Și unde-i palatul? Care palat? Lădiță, Maria ta, asta e lădița fermecată. Palatul de aur! Nu fă pe prostul! Hai, deschide lădița! Hai, repede! N-auzi ce spune Maria sa? Deschid-o, că de nu... Oșteni! Luați lădița și o duceți la mine în palat, iar pe el... Lanțuri! Colo sus, în creasța muntelui! În biciul vântului, în dogoarea soarelui, în bătaia ploii, a fost înlănțuit voinicul nostru. Iar împăratul a ferecat lădița în visterie. Dar pentru că lădița era fermecată, Mezina a aflat. Și-o porni atunci și ea pe calea străbătută de Flăcău. Odată cu lădița, Mezina își dăruise și inima ei voinicului. Și unde era el, trebuia să fie și ea. Sosi dar la palat. Împăratul, văzând-o atât de frumoasă, pe loc vrut să o ia de nevastă. Să știu de bine că voi sta sclavă la palatul tău toată viața, dar nu te iau de soț. Soț va fi cel căruia i-am dăruit lădița de aur. Lădița e a mea și e aici, în visterie. Deci tu o să-mi fii soție. Nu ție ți-am dăruit-o, ci altcuiva. Unui Flăcău viteaz. Flăcău e sus, în lanțuri. Poate că s-a și prăpădit. L-au mâncat vulturii. Auzi? Auzi? Ce mai zici? Ești hrăpăreț, urât la suflet și hain. Sfetnice, în turnul palatului cu ea. Să stea închisă până ce i-or veni alte gânduri. Și-a închis-o sfetnicul pe Mezină în turnul palatului, unde din zori până în zori ofta și lăcrima. În vremea aceea, Flăcăul se chinuia înlănțuit pe creasta celui mai înalt munte. Ziua îl ardea focul soarelui, iar noaptea îl îngheța frigul lunii. Până când, într-o seară, auzi fâlfâit de aripi. Ai venit, frate vulture? Am venit, dar tare-a nevoie. De când lădița de aur e în mâinile împăratului, toată puterea mea se istovește în preajma palatului. Greu mi-a fost să ajung până aici. O, bine că ai venit. Dar Mezina, pe Mezina ai lăsat-o acasă singură? Vai mie că n-am ascultat de vorbele ei. E și ea aici, biata, închisă în turn de împărat. O, nechipzuitul de mine. Și acum ce fac? Ce să fac, vulture? Iată, ești liber. Pleacă în țara ta și fii fericit tot restul zilelor tale. Dar cum o să mă duc? Nu, nici gând. Rămân aici cu tine să o scăpăm pe Mezină și să luăm înapoi lădița de aur. A nevoie lucru, voinice. Tare a nevoie. Lădița e zăvorită în visterie. Mezina închisă în turnul palatului. Multe zile și nopți am încercat să o scap de acolo, dar în zadar mi-a fost casna. O, din pricina mea a căzut în robie. Nu, trebuie să o scăpăm. Dar cum să ne apropiem de palat? Arcașii stau de pază cu arcurile întinse. Mai marele sfetnicilor a dat poruncă aspră ca toate cuiburile vulturilor să fie stricate și vulturii uciși. Ia, să ne sfătuim mai întâi. S-au sfătuit cei doi toată seara și noaptea toată. Când răsări soarele, Flăcăul porni spre palatul împărătesc și se tocmi slugă la bucătărie. În scurtă vreme s-a dovedit a fi harnic și priceput. Poate prea priceput, pentru că mai marele sfetnicilor l-a luat de grabă la ochi, de parcă îi spunea lui inima ceva. Maria ta,
Mie nu-mi place deloc cum arată bucătarul cel nou. De ce, sfetnice? E leneș și încrezut. Băut că e un lăudăros fără pereche. Da, cu ce se laudă? Chiar el spunea că el singur poate într-o singură noapte să taie codrul cel bătrân, să stivuiască lemnele și să scoată rădăcinile. De pe pământul pe care îl va ara și semăna, va culege în zor grâu, îl va măcina și va coace aluaturi din cele mai gustoase. Chiar așa s-a lăudat? Chiar așa, Maria. Atunci poruncește ca mâine să mă ospăteze cu aluatul copt din grândele pe care le va culege de pe locul unde se întinde ascodrul cel bătrân. Am înțeles, Maria ta. Și dacă nu... Dacă nu, tăieți capul. O să-i tăiem, Maria ta. Cred că v-ați dat seama că din adin se lăudase Flăcăul în felul acesta. Vroia să capete încrederea mai mare lui împărăției pentru a putea ajunge la lădița de aur. Nenorocire, Maria ta! Deci i-ai tăiat capul? Da, de unde? Flăcăul a făcut întocmai cum s-a lăudat. Iată aluaturile. Atunci unde e nenorocirea? Dacă ai izbutit, înseamnă că e destoinic. Pune-l mai mare peste toate slugile mele. Și mai departe, Flăcăul s-a dovedit a fi la fel de iscusit. Amar s-a mai cătrănit sfetnicul, văzând că i-a ieșit pe dos lucrătura. Fierbea și nu știa ce să mai născocească ca să scape de voinic. Și-a chinuit el mintea lui neroadă, dar degeaba. Într-o zi, Flăcăul s-a înfățișat însă în fața lui și după câteva clipe, sfetnicul alerga pe sălile palatului spre tronul împărătesc. Flăcăul acela iar s-a lăudat, Maria ta. Iar? Cu ce, sfetnice? Te pomenești că dacă e așa de stoinic, îl pun până la urmă în locul tău. Cu ce s-a fărit el acum, nu s-a mai descurcat. Ia, spune, sunt tare nerăbdător. Și că poate țese din razele lunii un năvod care, cufundat în valuri, pescuiește pești de aur. Așa? Da. Ei bine, mâine în zori vreau să fie toată sala asta plină cu pești de aur, prinși cu năvodul țesut din razele de argint ale lunii. Dacă nu... Știu, Maria ta, îi tai capul, lasă pe mine, îl tai negreșit de data asta. Maria ta, nu mai avem unde pune pești de aur. 100 de care a adus afurisitul. Sclipesc de-ți iau ochii, Maria ta. Ei, ce zici, fetnice? Să-i tăiem capul? Păi, Maria ta... Pe Flăcăul ăsta să-l pui mai mare peste toate străjele mele. Ai înțeles? Am înțeles, Maria ta. Și din nou puse la cale Flăcăul să ajungă la urechea împăratului câteva vorbe care aduceau alăudă roșenie. De data asta însă, împăratul l-a chemat să audă chiar din gura lui minunea pe care sfetnicul i-o adusese spre știință. Am auzit că iar te-ai lăudat. Asta nu e laudă, Maria ta. Pot să meșteșugesc într-o noapte o corabie în care să încapă toți cei de la curte. Chiar așa? Pe ce ape va putea corabia ta? Corabia va zbura printre nouri spre soare și înapoi. O corabie zburătoare? Da. N-am mai auzit de asta. Acum poate un om să făurească o corabie zburătoare. Ce spui, sfetnice? De data asta îi tai capul, Maria ta. Să încerce, Maria ta. Să încerce și dacă poate... Auzi, voinice? Încearcă, iar mâine în zori vino cu ea în fața palatului. Dacă nu... În taină mare, Flăcăul a meșteșugit corabia aceea ciudată de tot. În fundul ei s-a așezat împăratul vulturilor, în așa fel încât
doar aripile să-i rămână în afară. Era mare și grea corabia, dar și mai mare era puterea vulturului. Dimineața toate pregătirile erau gata. Ia uite minune sfetnice, ce zici? Îți place? Da, mărita. Mie da. Dacă și zboară, îl pun pe voinicul ăsta pe același rang cu tine. Hai, flăcăule, pornește-ți corabia, că ai oaspeți pe însuși împăratul, pe mai marele sfetnicilor, pe toți curtenii. Dă-i drumul să zburăm spre soare. Am înțeles, măria ta. Să pornim! Ce vezi, sfetnice? Alte țări și alte împărății minunate. Mai sus, flăcăule! Așa e, mai sus, mai sus, mai sus! Vom stăpâni noi toate împărățiile de pe pământ. Eu voi fi sfetnicul cel mai mare, nu, Maria ta? Nu te-a plecat prea tare să nu aluneci. Cum să nu mă plec? Vreau să văd tot, Maria ta. Oh, nu! Cat! Cat, Maria ta! Cat! Să oprim. A căzut mai marele sfetnicilor. Nu-i nicio nenorocire, flăcău. S-a plecat prea tare. Dar de unde? I-am făcut eu vânt. N-ai auzit că se voia să fii tot mai mare, poate și decât mine. Ducă-se! Să coborâm, flăcăule. Hai să coborâm, e prea cald. Prea ne-am apropiat de soare. Ei, flăcăule, n-auzi? Să coborâm. Nu pot, măria ta. Nu mai ascultă corabia. Nu-i pot opri aripile. Dar fă ceva, mă topesc, ne topim. Vai de mine. Și de ce se cutremură? Încerc să opresc, măria ta. Oprește-o, oprește-o. Te fac mai mare peste sfetnici. Îți dau jumătate din împărăție. Îți dau jumătate din misteria mea. Îți dau... Dar vulturul a mai dat odată și încă o dată mai puternic din aripi și apoi s-a întors cu fața spre soare, răsturnând schelăria corăbii și pe toți cei din ea. Pe flăcău l-a prins din prăvălire, l-a așezat din nou pe grumaz, ca la începutul poveștii noastre, și apoi ușor s-a lăsat în zbor dinaintea palatului. Au descuiat ușile turnului în care era închisă mezina, au luat din visterie lădița, apoi, urcați pe spinarea vulturului, au plecat la casa băiatului. Aici flăcăul a deschis din nou lădița de aur și a răsărit pe dată, în locul bordeiului, un palat cu totul și cu totul de aur. Și după aceea s-a încins o nuntă căreia i-a mers vestea până în zilele noastre. Ați ascultat Lădița de aur, basm popular rus, scenariu radiofonic de Viorel Burlacu. Au interpretat Magda Popovici, Cristea Avram, Paul Sava, Ion Marinescu, Arcadie Donos, Mircea Balaban. Regia muzicală Timuș Alexandrescu. Înregistrare din anul 1965.